Шорби, то третий бунт, если хочешь. Пешкишор, он чел истец, он трябы для раулец. Чили третий пестеход, уж левый шор, не тот. И рагу пяча векляна, челерган, стрепоя. Сего прежде лай звор, лынгами по лупушо. Лупу тари пламензи, не слабит, шу упуси. Гулт ее не рушинаты, то цамана широшката. Дар сирвага сан салвети, чева сан успутети. Iar Jecleana îi zâmbește și pe loc îi sfătuiește. Am să te ajut cum pot. Pui și urcă-te pe pod, o să vezi sub cel podeț, curge lin un râuleț. Iar din apa lui tot sare, pește mic și pește mare. Tu întinde-te spre apă, ține-te de pod cu labă și când peștele apare, îți dai drumul de picioare. Drept din zbor o să-l apuci, și pe mală să-l arunci. Nu mai bine îți doresc, aș mai sta, dar mă grăbesc. Fuge lupul repejor, se suie pe podișor, se întinde peste pod, apa e ajuns la bord. Stă de mult în așteptare, dar din râuleț nu sare nici pește, nici peștișor, nici unul din neamul lor. Bietul lup a obosit, labile i-au omurțit, și tămara acum pe nas, un țânțar face popas. Lupul urlă de durere, pierde ultima putere, cade în apă până la brâu și se tăvălește în râu. Tare greu îi mai era și de ciuda ce o avea, a ajuns până la poiană să o găsească pe Vicleană. Vulpi, iar m-ai amăgit, ai noroc că ai fugit. Dacă mă mai minți odată, te arunc la pește în apă.